Bun găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii La Centru. Vă spune gazda dumneavoastră, Iulian Țimpea. O ediție ceva mai specială. Am decis ca în această seară să nu stăm în studioul TV Sud. Am venit în biroul vicepreședintelui de la Consiliul Județean Gorj, domnul Ciprian Florescu, și nu așa cum v-ați obișnuit de obicei cu declarații politice. Vom discuta despre fotbal. Ciprian, îți mulțumesc mult că ai acceptat să stăm de vorbă. Și eu îți mulțumesc că ai venit cu această idee, o ocazie inedită, aș spune, pentru mine, pentru că n-am mai vorbit de sport de foarte mulți ani și nu am mai participat la o emisiune sportivă ați de atâta vreme. Când n-ai participat la o emisiune despre sport? Cred că sunt peste 5 ani de zile. Am senzația că, la un moment dat, după ce s-a încheiat cariera mea de televiziune, am mai participat la o emisiune undeva la un post local, dar se întâmpla cu mulți ani în urmă. E o bucurie pentru mine că îmi călcați astăzi pragul cabinetului și că discutăm despre un subiect care mi-a fost atât de drag de-a lungul începutului meu de carieră și un subiect care este drag oricărui gorjean, pentru că în acest moment avem despre ce să vorbim. Pe vremea când mă ocupam de... Și atunci aveam echipă în Liga Secundă la fotbal. Da, pe vremea când mă ocupam de presa sportivă... Cred că doar handbalul s-ar putea, nu știu dacă promovase sigur pe prima scenă. A fost o perioadă când ei activau pe prima scenă, dar din ce mi-aduc eu aminte, asta se întâmpla până undeva în 2005, cele mai bune rezultate erau cele de la atletism, poate box... Lupte. Lupte, sigur că da. Fotbalul, din păcate, nu era la rangul la care este astăzi și mi-aduc aminte cu mare plăcere, cu mare drag și am spus-o de fiecare dată, în momentul în care comentam meciurile de fotbal, mă și exprimam în modul următor. Îmi doresc să trăiesc zilele în care stadionul municipal din Târgu Jiu să aibă instalație de nocturnă. E bine, iată, nu numai că a avut instalație de nocturnă, dar va veni, va crește și o bijuterie de stadion, grație implicării autorităților locale, județene și Ministerului de Resort. Care sunt diferențele din vremea în care comentai meciurile echipei Pandurii și ce se întâmplă la ora actuală? Și nu neapărat la Pandurii Târgu Jiu, vorbim despre fotbalul românesc în general. Pentru că sunt păreri împărțite. Unii spun că calitativ a scăzut nivelul competiției. Iată, sunt probleme cu banii. Tot mai multe cluburi sunt în insolvență, din păcate. Cluburi de tradiție au dispărut de pe prima scenă a fotbalului. UTA nu mai există sau este prin ligile inferioare. Poli Timișoara, care nu mai e chiar acea Poli Timișoara despre Craiova care mai este, se știa, Universitatea Craiova, sigur că da. Farul Constanța, Faru Constanța există, Bacău, la fel, nu mai are reprezentantă pe prima. Sibiu, nu mai vorbim de ani de zile, nu mai are niciun... Asemenea, probabil aduceți aminte de Inter Sibiu. Și de Șoimi Sibiu, mi-a aduc aminte. Șoimi Sibiu, da, da, în ligile inferioare. E adevărat, există diferențe uriașe între ceea ce se întâmpla, să spunem, acum 15 ani și ceea ce se întâmplă acum și poate toate sunt generate de lipsa banilor. A fost o perioadă frumoasă în fotbal, o perioadă încheiată cu dosare penale, cu cătușe, cu sentințe, executări ale unor pedepse ca urmare a unor ilegalități făcute în fotbalul românesc și știm cu toții despre ce vorbesc, despre acei oameni care la un moment dat nu numai că se erijau, chiar erau liderii celor mai importante cluburi de fotbal din România, că vorbim de Rapid, de Dinamo, de Steaua, Poli Timișoara, sigur că da. Ei bine, astăzi probabil se culeg roadele acelei perioade, pentru că vedem nimeni nu mai are curajul să investească în fotbal. Cei care au totuși aceste gânduri se gândesc de mai multe ori înainte de a face un astfel de pas și pentru mine cel mai bun exemplu este cel de la Rapid, care club de tradiție, club de mare tradiție în fotbalul românesc, bâșbuie și nu neapărat din punct de vedere al performanței, pentru că până la urmă Rapidul, o să supăr puțin acum pe susținătorii Rapidului, dar era învățat cu 2 ani în B, un an în A, era ABA, dar era renumitul ABA. Nu o spun în sens peiorativ, o spun chiar cu durere, pentru că e într-adevăr un club emblemă al fotbalului românesc. Dar mă gândeam la faptul că se încearcă o revigorare a acestui club cu alt patron, cu alte echipe de conducere, cu altă echipă tehnică. Am înțeles că deja sunt probleme în ceea ce privește antrenorul principal după ce semnase a și plecat.
Instabilitatea asta pe care o regăsim în fotbalul românesc își pune amprenta indiscutabil și din câte vedem, din câte observăm, este tot mai greu să faci performanță pentru că nu sunt bani. Patronii existenți se feresc, probabil nici nu au învățat care sunt adevăratele căi corecte pentru a face bani în fotbal sau din fotbal. Ne uităm și la Astra, care Astra totuși este un caz, aș spune, oarecum fericit în condițiile în care patronul nu este într-o situație prea roză, clubul rezistă. Da, ceea ce e un lucru bun. Un rezultat extraordinar în Anglia. Sigur, sigur că da și sunt de apreciat. În ceea ce privește fotbalul din Gorj și echipa de fotbal Pandurii Târgu Jiu, din totdeauna mi-am dorit să văd o echipă gorjenească pe prima scenă a fotbalului românesc. Din păcate n-am reușit, n-am prins, n-am apucat să comentez un meci al Pandurilor în Liga 1. Am făcut-o în Cupa României cu echipe de primă ligă, cu un stadion arhiplin. Gloria Bistrița, celebrele meciuri. Gloria Bistrița, Rapid București, chiar momente extraordinare pentru orice comentator sportiv și pentru orice iubitor de fotbal până la urmă. După cum se vede, nici clubul nostru nu trece printr-o perioadă extraordinară, deși din punct de vedere al finanțării, din punct de vedere sportiv, lucrurile s-au mai aranjat. În acest moment, clubul de fotbal Pandurii Târgu Jiu este în postura de a ataca play-off-ul pe nou format al desfășurării ediției de campionat, pentru că are un lot bine pus la punct, pentru că are o echipă serioasă la nivel de conducere, atât din punct de vedere administrativ, cât și din punct de vedere tehnic. Echipe tinere, echipe care pot spune că, în afară de faptul că beneficiază de încrederea asociațiilor, au și rezultate. Echipa arată bine. Sunt foarte multe persoane care au ridicat această problemă la sfârșitul sezonului trecut, atunci când numai puțin de 13 jucători se aflau la final de contract. Un lucru care nu prea se întâmplă în lumea fotbalului și mai ales dacă vrei să faci performanță. Trebuie să ai cât de cât o siguranță asupra o rezervă, sigur, lotului cu care vei ataca viitoarea stagiune. Cu atât mai mare este meritul actualei echipe tehnice, care reușește să încropească, poate nu e un termen potrivit, să aranjeze în teren un 11 câștigător, evident cu rezervele firești de la meci la meci. Au plecat jucători, au și venit jucători, unii cu nume, mă gândesc la Hora, mă gândesc la Wellington, au plecat alții care unii performează, alții nu performează, mai avem și ceva indisponibilități, ceva accidentări care probabil îi vor ține pe respectivii jucători departe de gazon o perioadă. Una peste alta, este bine că avem un lot care poate să dea stabilitate din punct de vedere sportiv și ne bucurăm că prin rezultate echipa noastră poate să păstreze acea linie continuă către edițiile viitoare de activare pe prima scenă a fotbalului românesc, mai cu seamă că trecem printr-o perioadă, trebuie să o spunem, trebuie să o recunoaștem, care nu ne este foarte favorabilă. Și aici mă refer la faptul că o mare reușită, din punct de vedere logistic, să spunem, sau organizatoric, realizarea marelui stadion mare ca proiect, vorbesc pentru Târgu Jiu, realizarea acestui minunat stadion, acestei bijuterii la Târgu Jiu, înseamnă, sigur că da, înseamnă un fel de exil pentru jucători, pentru echipă la Severin, acolo unde am găsit înțelegere și le mulțumesc și eu, le mulțumim noi cei implicați în acest fenomen, celor de acolo, pentru bunăvoința de care au dat dovadă și pentru modul în care ne-au primit. Severinul, sigur, un oraș și el fără fotbal mulți ani, dar cu un stadion cochet, sperăm ca încet încet să prindă un pic de drag de echipa noastră, de Pandurii Târgu Jiu, chiar dacă au fost rivalități în trecutul fotbalistic între cele două orașe, sper din suflet ca încet încet severinenii să prindă drag de Panduri și să îi susțină pe jucătorii noștri, pentru că suntem o echipă frumoasă, suntem un club serios și toată lumea a stat cu ochii pe noi, plecând de la Liga Profesionistă, Federația Română de Fotbal și întreaga suflare fotbalistică din România. Ai adus în discuție vechiul stadion, pot să-i spun deja, da, acum,
în acest fel. Îți mai aduci aminte prima amintire pe care o ai cu acest stadion din Târgu Jiu când ai fost? Sigur, sigur că da, sigur că da. Prima dată nu mi-aduc aminte când am fost, dar rămâne de referință în memoria mea legată de perioada copilăriei, meciul pe care Pandurii Târgu Jiu l-au jucat în Cupa României cu Steaua București, proaspătă câștigătoare a Cupei Campionilor Europeni, împreună cu câțiva colegi m-am dus, am chiulit de la școală, nu e frumos ce spun, era ultima oră dacă mi-aduc bine aminte și cred că a chiuli oarecum era nepotrivit. Cred că ne-am cerut cumva voie să plecăm la meci și mi-aduc aminte că atunci stadionul a fost arhiplin. A trebuit să plecăm mai devreme de la școală ca să prindem loc, pentru că știam că nu vom reuși să găsim locuri. De altfel s-a și dovedit neîncăpător stadionul la acel meci. Mi-aduc aminte, au fost și ceva incidente care au lăsat așa o ușoară umbră asupra desfășurării partidei, dar una peste alta mi-amintesc foarte bine cum am încercat să mă bag printre oameni, prin mulțime și să reușesc să obțin un loc cât mai bun, cât mai vizibil pentru a urmări meciul de fotbal. Altfel, amintiri se leagă, sigur, aproape duminică de duminică, atunci când erau organizate meciuri și Pandurii jucau fie în divizia C, fie în divizia B, mai ales în divizia B, mă duceam împreună cu tatăl meu la meciuri și trăiam, eram oarecum un copil deja cunoscut pe acolo prin preajmă, stăteam de fiecare dată la tribuna a doua împreună cu tatăl meu și cei care stăteau în preajma noastră deja mă cam cunoșteau că trăiesc fenomenul fotbal la intensitate maximă. Mi-a plăcut și am fost alături de Pandurii Târgu Jiu încă de la primele lor apariții, sigur în fața unui copil, așa cum eram eu la vremea respectivă. Și mi-aduc aminte de frumoși jucători, pentru că a fost, sigur, multă vreme s-a spus echipa de aur a Pandurilor. Dorian Gugu, Doru Mihuț, Nelu Mihuț, Sorin Găman, Băluț, Șolea, Titirică, Hica, portari, Ionel Marius, mai târziu, nu știu, Burlan, Cristi Pârvan, adică Andronache, Buruntia sau Buruntia, niciodată n-am știut cum se pronunță corect numele acestui fotbalist, fost fotbalist, Dumnezeu să-l ierte, Croitoru, Gașpar, Rădoi. Pe profesorul Rădoi nu l-am prins, nu mi-l aduc cel puțin aminte jucând, mi-l aduc aminte în schimb pe domnul Frimu, și pe Romeo Rădoi, sigur că da, deja în perioada, perioada de glorie, de adevărată glorie a Pandurilor. Deci am făcut trimitere la acea echipă de aur, așa cum a fost numită o bună bucată de vreme, a fost perioada romantică probabil a fotbalului gorjan. Ulterior s-a dovedit că echipa de aur a fost probabil cea care a promovat, pentru că cele mai mari performanțe, acestea sunt promovarea și, de ce nu, continuarea pe prima scenă a fotbalului românesc a activității acestui club de fotbal. Dar sunt amintiri frumoase cu care rămâi, pe care le păstrezi în suflet și în minte și peste, sperăm noi, puțină vreme, vom avea posibilitatea să comparăm imaginea stadionului de acum 30 de ani sau 35 de ani cu ceea ce va fi peste, sperăm noi, 2 ani de zile. Îmi place să-i spun acea bijuterie a municipiului nostru. Fiind un microbist în răi, te gândeai la vremea când Pandurii a promovat la ultima promovare din divizia C în divizia B. Mihai Stelescu era antrenor principal al echipei. Ultimul meci a fost cu cei de la Gilortul Târgu Cărbunești, o victoria noastră cu 2-0. Cred că am și fost la acel meci. Cred că a dat un gol Rodin Voinea, dacă nu mă înșel. Cred că da. A fost rapidist, da, Rodin Voinea. Un jucător care era răsfățatul tribunelor. Rodin Voinea, nu mai știu nimic de el. Eu țin legătura cu el. Da? Antrenează o grupă de copii și juniori pe la voluntari. Nu mai știu nimic. Aveam o relație foarte bună cu el. De altfel cu aproape toți jucătorii și antrenorii de la acea vreme. Participau la emisiunile pe care le realizam, erau fotbaliști fără fițe, erau fotbaliști care își arătau și calitățile umane, nu numai cele tehnice în teren,
Și... Avea și o echipă extraordinară atunci. Da. Amălă ele, un jucător extraordinar, un capricios. Sclipitor, de cele mai multe ori sclipitor, dar într-adevăr... Florin Popete, care a confirmat apoi Florin Popete, sigur că da, Bobby Trofin, Romeo Rădoi... Duro, parcă prin divizia ce, pentru că avea părul mare a, și... semăna cu Albert Duro, da, da, da. Da, mai erau jucători, am spus Romeo Rădoi, Braia, Vintilescu a venit un pic mai târziu, Bobby Verdeș, nu știu Bobby dacă Verdeș ți-l aduce aminte... A avut o perioadă, da, da, a avut o perioadă în care a evoluat, sigur că da. Da, nume care, sub o formă sau alta, au existat, s-au făcut, s-a simțit prezența lor pe scena fotbalistică și după ce au plecat de la Pandurii, dar până la urmă, dincolo de toate acestea, rămâne meritul celor care s-au ocupat de latura administrativă, pentru că nu este ușor să ții un club de fotbal în Liga 1, în prima divizie. E și acum meritul conducerii Complexului Energetic Oltenia și a tuturor celorlalți acționari, numesc aici, sigur, Consiliul Județean, Primăria Municipiului Târgu Jiu, Societatea Comercială Artego, oameni cu suflet care știu, simt că municipiul nostru are nevoie de aceste sporturi și nu vorbesc numai de fotbal, vorbesc și de handbal și de basket și... Merită toată lauda pentru faptul că fac eforturi deosebite pentru a păstra aceste ramuri sportive la nivel înalt. Pentru că, iată, handbalul activează în cupele europene cu un an destul de greu, un an extrem de greu, pe care vreau să-l uit cât mai repede. Basketul, care are performanțele pe care le are și care merită toate felicitările. Stăm bine, un oraș mic. Nu știu câte sunt la nivel național care se pot lăuda că au trei echipe pe prima scenă a fotbalului, handbalului și sigur, basketului. Dacă ne raportăm mai ales... Era la un moment dat, dar ei nu au nici echipă de fotbal, din păcate acum și handbalul e la pământ. Și handbalul... Nu știu dacă au basket. Am înțeles că au făcut dintr-o echipă două de handbal. Dar... Da, că au pus da. De Dobrogea, Constanța și, nu știu, HC, da. Nu știu cum, tot Constanța. Vedeți, orașe mari, orașe cu tradiție în diferite sporturi, cedează din punct de vedere financiar având sau aflându-se în imposibilitatea de a crea această continuitate. În schimb, municipiul Târgu Jiu rezistă și rezistă bine grație acestor acționari. Și asta, să știți, nu pentru gloria instituțiilor publice sau pentru gloria sponsorilor, ci pentru a oferi ceva spectatorilor, iubitorilor de sport din municipiul Târgu Jiu, din județul Gorj, pentru că suntem un județ care a mâncat sport pe pâine, dacă este să folosim o sintagmă des întâlnită în limbajul ziariștilor sportivi. E un județ care a apreciat întotdeauna activitatea sportivă, un județ care a avut în permanență rezultate, vorbim și de sporturile individuale și în ultimul deceniu, să spunem, chiar rezultate bune la sporturile de echipă. Care ți este cel mai drag jucător care a trecut pe la Panduri? Acum știu că e o întrebare grea. Greu, da, mi-e foarte greu. Sunt mai multe etape din viața echipei și probabil că fiecare etapă a avut jucătorul ei de referință. Sigur, am apreciat foarte mulți jucători, i-am apreciat de regulă pe cei care au dat dovadă de profesionalism, i-am apreciat și pe cei foarte talentați și capricioși, cum le spuneai tu, pentru că nu e de aici de acolo să ai harul ăla să ridici tribunele în picioare. Și spuneai ceva mai devreme de Lucian Mălele, un fotbalist pe care, nu știu, l-am considerat poate cel mai talentat care a trecut pe la Pandurii și care... avea acel dar de a ridica tribunele în picioare. Din nefericire, nu știu de ce, nu pot să... Știu că n-a avut probleme cu viață nesportivă sau medicale, probleme medicale, da. Însă mi-aduc aminte că de dragul jonglerilor pe care le făcea, lucrând în televiziune, am apelat la el și l-am întrebat dacă nu este de acord să facem o filmare cu tot ceea ce poate el să facă cu mingea. O filmare, un montaj de vreo 4-5 minute, cred, pe care l-am inclus într-un program de revelion al televiziunii locale la care lucram pe vremea respectivă. A fost un deliciu. A fost un deliciu. Și într-adevăr mi-am dat seama că Lucian Mălele stăpânea mingea mai bine decât mulți alți fotbaliști de la nivel mult mai înalt.
de ce nu a reușit să performeze în Liga 1, pentru că el a avut, a cochetat și cu Astra, dacă era. Mi-aduc eu bine aminte, a avut oportunități, nu a reușit să le, nu a reușit să le exploateze suficient și nu a reușit să performeze așa cum ne-am fi așteptat mulți. Poate nici fizicul nu l-a ajutat extraordinar de mult, dar au mai fost, s-au mai văzut jucători de talie mică, sigur că da, care să reușească să obțină rezultate foarte bune din punct de vedere sportiv cu echipa. Nici măcar individual nu a reușit și ăsta este un mare păcat. Altfel, jucătorii frumoși, jucătorii serioși, da, Bobiță Trofin, uite că mi-ai spus de el. A fost ales în anul în care am promovat noi pe prima scenă, după, la sfârșitul turului, a fost ales cel mai bun fundat stânga al campionatului conform celor de la ProSport. Un jucător serios, da, un jucător foarte serios. El și acum, din câte știu, joacă, da. Activează, la nivel mai mic e adevărat, dar încă aleargă, ceea ce dovedește că viața sportivă pe care a adus-o a însemnat extrem de mult pentru cariera lui. Poate ar fi meritat mai mult, poate ar fi meritat să ajungă un pic mai sus. Dar, pe când juca la noi la Panduri, a dat probe la Universitatea Craiova. La vremea respectivă, pe postul de fundat stânga, erau Cristi Chivu și Cornel Frăsinean. Greu de bătut. Greu și de... fusese acceptat, din câte mi-aduc eu aminte, însă în ultima partidă amicală a campionatului, o partidă amicală din cantonament, a făcut o ruptură de menisc și totul s-a terminat. Oh. Da, sunt și ghinioane în viața sportivilor și e posibil, avem o mulțime de exemple, e posibil să ți se termine cariera înainte de a începe așa cum trebuie. Din nefericire, asta este umbra cu care trebuie să trăiască orice fotbalist, orice sportiv, nu numai fotbalist, de-a lungul întregii sale cariere, riscul de a te accidenta și de a ți se curma cariera. Luăm o scurtă pauză de publicitate și luăm o scurtă vom pauză. Discuta și despre Sigur. Ce se întâmplă în momentul de față la Pandurii și nu numai. Publicitatea așadar. A revenit, doamnelor și domnilor, alături de mine vicepreședintele Consiliului Județean Goș, domnul Ciprian Florescu. Vorbeam în pauza de publicitate încă un jucător răsfățat al tribunei, Romică Buiera. Romulus Buiera. Da, un fotbalist care ne-a ajutat. Ne-a ajutat enorm. Da, adevărat, chiar un răsfățat al tribunelor, pentru că de fiecare dată când intra în teren, mi-aduc aminte că smulgea ropote de aplauze. Nu întotdeauna se întâmpla și când ieșea din teren, dar una peste alta, un jucător bun care, într-adevăr, așa cum spuneai și tu, ne-a ajutat mult, ne-a ajutat mult în activitatea sportivă. Revenim la vremurile actuale. Suntem pe locul 3, iată, un început de campionat cu partide dificile din punctul meu de vedere. Două deplasări la două formații care au promovat în acest an pe prima scenă a fotbalului românesc. Vorbim de cei de la Timișoara și de Voluntari, o echipă care nu prea a pierdut în acest campionat. Cred că este prima înfrângere în această etapă. Am reușit 3 puncte importante la Timișoara. Avem 7 puncte în momentul de față. Suntem pe locul 3 după victoria cu CSMS Iași. Așa este. O victorie pe care, sigur, cu toții o așteptam, dar nu credeam că meciul va fi așa la îndemâna jucătorilor noștri. S-au mobilizat foarte bine și au făcut o partidă bună. Mulți se așteptau la o replică mult mai solidă din partea ieșenilor. Până la urmă, e într-adevăr un început de campionat. E greu să vorbim, să facem previziuni despre ce se va întâmpla, dar nu neapărat jocul, cât rezultatele de început ne dau speranțe că vom reuși să ne clasăm pe un loc la finalul sezonului regulat care să ne permită participarea în play-off. E o noutate pentru toată lumea sistemul ăsta de organizare a competiției. Se campionatul românesc un astfel de sistem, bun, pentru că se folosea în Elveția sau în Austria. De Elveția știu și eu, dar dacă mă întreb pe mine, nu cred că se asortează cu campionatul românesc. Sigur, nu sunt eu foarte specialist în domeniul ăsta, dar pot să spun că la cât fotbal am mâncat în viața mea, am puterea și, nu știu, chiar expertiza, să spunem, să-mi exprim o părere, o opinie. Argumentele care erau scoase pe piață în momentul în care s-a discutat despre acest sistem competițional era acela că vom avea
patru derbiuri Steaua Dinamo. Din păcate, la ce fotbal mai avem acum în România și la ce spectatori mai sunt prin tribune la un astfel de derby, pentru că trebuie să o recunoaștem, media spectatorilor este în scădere. În scădere mare. Nu știu pe cine mai interesează că se întâlnesc cele două formații de patru ori într-un an. Știi care este problema? Și derbiurile astea au rolul lor și frumusețea lor. Dacă îndesești întâlnirile de gen Steaua Dinamo și în loc să vezi două, vezi patru sau mai știu, vezi șase, că poate se întâlnesc și în play-off, deja își pierd acea aromă de joacă în fiecare etapă. Derby, sigur că da. Toată lumea așteaptă dacă un derby. Și prin cupă. Așa, exact. Așa cum este clasicul spaniol sau așa cum este, nu știu, un derby italian, sigur că da. Așa ar trebui să rămână și în România. Nu știu dacă neapărat astea au fost ideile care au stat la baza schimbării sistemului competițional. Cred că, în esență, este vorba tot de încercarea de a reduce numărul de echipe tocmai pentru a evita o posibilă degringoladă la jumătatea unei competiții, unei ediții de campionat, pentru că știm foarte bine s-a întâmplat să iasă în ligile inferioare, mai ales să te trezești că la jumătatea campionatului una din echipe nu mai poate din cauza lipsei banilor. Sigur că da. Te trezești că ești nevoit fie să anulezi toate rezultatele din tur, fie să depunctezi sau să dai cele 3 puncte echipelor care... Și cei de la UEFA, de la FIFA. Plus posibilele urechile, așa cum spui tu, din partea forurilor internaționale, dar totuși cred că fotbalul românesc ar fi avut puterea și cred că s-ar fi găsit suficient de mulți potențați financiar, să spunem, care să susțină echipe de fotbal. Mai cu seamă că România are tradiție în echipe multe. Dacă mi-aduc bine aminte, cel puțin din ce știu eu, mai puțin de 16 echipe, campionatul românesc de primă divizie n-a avut niciodată. 14 cu play-off, play-out, sezon regulat. Nu cred că nici vine foarte bine, nu se pliază foarte bine. Și se termină turul. E adevărat, sunt meciuri multe. Pauza a fost foarte scurtă acum de campionat. Asta este marea problemă și aici s-ar putea să se creeze o oarecare degringoladă, i-aș spune, folosesc din nou termenul ăsta, pentru că jucătorii n-au avut timp să se odihnească foarte mult, vacanța, așa cum spuneai, a fost foarte scurtă, intri într-o ediție de campionat extrem de grea, pe de altă parte se pregătesc și jucătorii de națională pentru a ataca finalul preliminarilor și, să dea Dumnezeu, turneul final. Va fi un sezon foarte încărcat. De cupele europene vorbim mai puțin, pentru că poate va reuși, nu știu, Astra să se califice, îmi doresc din suflet, și poate Steaua București, altfel semnele nu sunt extraordinare. Dar va fi un sezon greu, chiar fără cupe europene. Va fi un sezon greu pentru fiecare echipă în parte și mi-e teamă că la sfârșitul acestei ediții de campionat îi vom vedea pe toți fotbaliștii în genunchi, la figurat evident, obosiți, nemai putând să facă față pe alte fronturi, dacă va fi cazul, nu știu, național așa, sau alte competiții, pentru că nu vorbim numai de jucătorii noștri, da, cei care ar putea ajunge la naționala României. Sunt și jucători care pot ajunge la naționalele altor state din Europa sau din lume. Vorbeai despre naționala României. Este mai greu să pierdem calificarea în momentul de față pentru campionatul european? Nu. Sau mai ușor să ne facem singur rău? Da, noi întotdeauna am fost așa. Noi întotdeauna am reușit să ne facem viața grea până în ultima clipă. E o chestiune de tradiție. Nici nu căutăm explicații, pentru că nu le putem găsi, dar nici nu ne gândim că am putea fi altfel. Suntem români și trebuie să tremurăm până în ultima secundă. Dar la cum stăm în acest moment, nu din punct de vedere valoric. Eu aici aș face o mare diferență. Conjunctura ne-a favorizat. În lume. Este incredibil. Eu când l-am auzit pe președintele Burleanu, președintele Federației Române de Fotbal, despre poziția pe care o ocupă Naționala României în lume, am crezut că n-am auzit bine. E adevărat, o conjunctură favorabilă, dar se pare că punctajul pe coeficienți este făcut altfel decât era în trecut, pentru că este imposibil ca o Națională a României, care, sigur, haideți să spunem lucrurilor pe nume,
nu are valoarea unor naționale care asta dovedește în primul rând fac iureș în Europa sau în calificat în la niciun turneu de foarte mult sigur timp. Că da, și vii și din statutul de cap de serie la tragerile pentru preliminarele campionatului mondial, ceea ce nu s-a întâmplat în condițiile în care, în ultimii ani, în condițiile în care nu am participat, nu am avut participări la turnee finale. A fost surprinzător. Tot Burleanu spunea că în câteva săptămâni vom urca pe locul 7 în lume. Nu suntem. Da, nu suntem. Asta. Nu suntem de locul 7, nu suntem de locul 8. A avut dacă când a spus înseamnă acest lucru că poziția nu este una corectă. Da, nu l-am auzit. N-am auzit declarația lui Anghel Iordănescu. Să fim serioși și nu merităm să fim pe acest loc. Este clar. Este clar că din punct de drept valoric suntem mult sub ceea ce arată clasamentul FIFA. Dar să ne bucurăm de acest statut. Păi să ne gândim, cea mai ridicată poziție sau poziția cea mai de sus pe care am ocupat-o în clasament a fost după participarea Naționalei României la campionatul mondial din 94. În sferturi. Exact, și atunci eram, dacă nu mă înșel, pe locul 7 sau 8, nici nu mai știu exact. Și ce performanță aveam. Și ce jucători aveam. Și ce rezultate. Adică băteai Columbia, băteai Argentina, băteai echipe mari, echipe grele, sigur că da. Jucam pe terenul lor. Sigur, sigur. În condițiile în care participai la turnee finale și aveai victime de lux, erai într-adevăr pe o poziție în primele 10, top 10. Acum nici mari victime nu avem, victime cu ghilimele evident, și nici participări la turneele finale. Și atunci de aia zic că pare total ne la locul lui acest clasament. Dar, repet, ne bucurăm de statutul ăsta, să dea Dumnezeu să facem față preliminarilor în derulare și am convingerea că vom reuși să ne calificăm la turneul final, la campionatul european. Avem nevoie, fotbalul românesc are nevoie de așa ceva. Dacă e să facem așa o retrospectivă, după încheierea participărilor noastre la turneele finale s-a cam încheiat și capitolul transferuri de răsunet ale jucătorilor români la marile cluburi din Europa. Au mai fost pe aici pe acolo Răzlețu, Chiricheș sau mai știu eu, dar la marile echipe fotbalul românesc s-a mulțumit să exporte, nu știu, în Emirate, în Asia. Nici măcar acei jucători care au plecat spre țări ca Ucraina, care are un fotbal destul de dezvoltat, sigur, Rusia, Ucraina, au fost foarte mulți jucători care au plecat către Rusia, chiar și în Turcia au fost câteva Kazahstan, am auzit, ceva, în Kazahstan, este un... țări cu fotbal în care se pompează bani mulți în ultima perioadă. Dar nu reușim nici acolo să facem față. Știu, cred că totul pleacă de la... Adică, vorbeai ceva mai devreme despre Chiricheș. A plecat... Da, un fotbalist de mare perspectivă. După ce confirmase în meciurile de cupe europene, confirmase naționala României, îl vedeam sus de tot. Debutase bine în Anglia, din păcate, sigur, lucrurile au intrat pe un alt făgaș. A ajuns acum la Napoli. Da, nu-i de aici de acolo, nici Napoli, dar... Perfect de acord, dar nu a confirmat acolo. Totuși. Și, din păcate, sunt tot mai mulți jucători care nu confirmă când pleacă. Știi nici cum e cu Chiricheș, da. Una este să pleci de la un club de talia Stelei spre un club de talia lui Tottenham într-un campionat de talia celui britanic și alta este să pleci oarecum pe ușa din dos, aș spune, mi-aș permite să spun lucrul ăsta de la Tottenham spre Napoli, în condițiile în care, de ce spun oarecum pe ușa din dos? Pentru că meciuri nu mai avea la activ, cu pregătirea probabil stătea cum stătea. Tribunele nu-l mai iubeau, deși, hai să ne aducem aminte ce primire frumoasă i-au făcut tribunele atunci când a ajuns în Anglia. Da, este un exemplu de fotbalist bun, multe, din păcate, tehnic, Torge, care n-a reușit. Torge, un jucător muncitor, o mare speranță a fotbalului românesc la un moment dat. S-a plimbat între Spania și Turcia. Dinamo plătise o grămadă de bani. Așa este, de la Timișoara, mi se pare. Exact. Da, sunt fotbaliști care, iată, nu reușesc. Probabil totul pleacă de la mentalități și, aș zice eu am goanga mea de ani de zile, probabil din perioada de juniorat, din perioada de educare a lor la centre de copii și juniori, cred că acolo se pun bazele, așa cum se pune în orice școală și în orice unitate de învățământ, acolo se pun bazele jos. Dacă nu înveți că și fotbalul trebuie tratat serios, nu reușești să performezi. Mai jucăm fotbal din când în când, ne mai strângem prieteni, cunoștințe și mai jucăm mai încingem așa câte un meci de fotbal pe teren mic, așa ca să ne putem stoarce puțin de energie. Și chiar discutam într-o seară cu
președintele Consiliului Județean, cu domnul Călinoiu, vis-a-vis de modul în care se mișcă și acum președintele Clubului Pandurii, Narcis Răducan. Și spuneam, vedeți, domnul președinte, ce înseamnă seriozitatea, viața sportivă și așa mai departe. Omul a fost corect cu fotbalul și fotbalul a fost corect atât cât s-a putut cu jucătorul. Cam așa se întâmplă. Cam așa se întâmplă și aveam pe lângă noi și jucători talentați, poate care au activat în diviziile inferioare din județ și care ar fi putut să acceadă mai sus, dar să acceadă, mă rog, în ligile superioare. Dar fie neseriozitate, poate sună un pic pretențios, lipsa de interes, modul în care au abordat fenomenul ăsta, probabil că nu i-a ajutat să evolueze. Degeaba ai talent dacă nu muncești. Întotdeauna o să-mi rămână în minte cariera lui Gică Hagi, probabil cel mai mare fotbalist român din toate timpurile, care chiar dacă n-a avut un talent extraordinar, comparându-l, nu știu, cu Gicu Dobrin, pe care nu l-am prins jucând, nu l-am văzut, dar din rezumatele pe care le-am văzut, din imaginile de arhivă ale televiziunilor naționale și din povestirile celor care l-au prins. Am înțeles că Gicu Dobrin a avut un talent ieșit din comun. Dumitrache, fotbaliști, Ilie Balaș, pe care l-am văzut, fotbaliști care într-adevăr au avut un talent uriaș. E, Gică Hagi, pe lângă talentul pe care l-a avut, poate nu unul uriaș, a venit cu un bagaj de efort și cu o seriozitate teribilă. El, Gică Popescu, Dan Petrescu, generația de aur a echipei naționale, fotbaliști care într-adevăr au performat pentru că au fost serioși. Poate a fost prima generație de fotbaliști cu adevărat serioși și talentați și, din păcate, cred că și ultima până în prezent. De altfel, rezultatele spun tot. Vorbeam despre copii și juniori. Când o să vedem mai mulți tineri gorjeni în prima echipă la Pandurii? De când am promovat pe prima scenă a fotbalului românesc, dacă nu mă înșel eu, a fost promovat la un moment dat un copil Cazacu de către Viorel Hizo, pe vremea când i-a antrenat pe cei de la Pandurii. Ionuț Cazacu, cred că se chema. A prins câteva meciuri în prima echipă, apoi a dispărut. A venit rândul lui Albert Voinea și Ionuț Rada, promovați de Sorin Cârțu în prima echipă. A mai existat un caz, ce-i drept, el nu era promovat pentru prima dată la Pandurii, Sorin Stanciu, un jucător care mai evoluase și în divizia B pentru Pandurii, când antrenor era Emil Sândoi, din nou promovat de Sorin Cârțu pe prima scenă a fotbalului românesc într-un meci cu Unirea Urziceni, echipă care nu mai există. Acum l-am văzut pe Pițian, pe Trifu, care pe mine, da. Mie simt. Ei, este Șandru, care e un rezultat al... Când o să vedem mai mulți, dar care să și rămână. Să și rămână, să și facă performanță, exact, la club. Pentru că dacă apare de câteodată și apoi după 6 luni dispare, o să-l vedem împrumutat și la un moment dat îi se va pierde urma, din păcate... Da, ideal ar fi în momentul în care ai reușit să-l smulgi din mănunchiul de juniori care ar putea să promoveze la echipa mare, să-l vezi așa smuls și transferat pe bani mulți, în așa fel încât să fie susținută și activitatea clubului. Știu, el stă în cartier cu mine. E cea mai mare chestie, da, cea mai mare este, publicitate. Este adevărat și fiecare își dorește acest lucru. Mai cu seamă că în momentul în care ai cât mai mulți astfel de jucători promovați la echipa mare, poți să-i transformi, sună urât, pentru că până la urmă sunt oameni, dar ăsta este fotbalul. Apare această idee mercantilă de a-l transfera, de a obține bani cât mai mulți pe jucătorul respectiv și de a asigura o continuitate a echipei în primul eșalon fotbalistic românesc. Da, este Pițian, este Trifu în acest moment, jucător despre care ai spus. Mai este un al treilea jucător care, din păcate, nu mi-amintesc cum se numește. Spuneam de Șandru. Sunt jucători care promit. Șandru este chiar titular în unele meciuri, da, pregătite de antrenorul Edi Iordănescu. Îl vedem și pe Pițian tot mai des. În ultima perioadă, un fotbalist care pe mine m-a impresionat cu fizicul pe care îl are. Este, chiar discutam cu președintele clubului, cu domnul Narcis Răducan, la meciul de la Severin de la sfârșitul săptămânii trecute. Este într-adevăr un fotbalist cu aliură. Dacă este serios și dacă își vede de treaba lui, am înțeles că și latura tehnică o stăpânește, poate să ajungă un fotbalist bun în Liga 1 a fotbalului românesc și de ce nu să meargă mai departe
totul este de ceea ce iese din mâna antrenorilor de la Centrul de Copii și Juniori. Acolo, așa cum spuneam și mai devreme, acolo se pun bazele unui fotbalist. Și din punct de vedere al calităților motrice și tehnice, dar și din punct de vedere al educației ca sportiv. Orice sportiv, cel puțin în accepțiunea mea, trebuie să primească, dincolo de sfaturile pe respectivul sport, trebuie să primească o educație. Cum trebuie să te comporți ca să nu păcălești sportul? Pentru că dacă încerci să-l păcălești și sportul te pomnește, sigur că da. Și e păcat, pentru că viața lor ca sportivi, ceea ce duce evident la ideea că, sigur, duce și la ideea că și viața în care reușesc să acumuleze din punct de vedere financiar este la fel de scurtă, trebuie să fie tratată ca atare, cu seriozitate, și să încerci să nu-ți bați joc. Pentru că da, uite, Nicolae Mitea este un foarte bun exemplu. Mă gândesc că el totuși a reușit să acumuleze ceva pe la Ajax, pe unde o mai fi activat, când s-a întors în țară. Dar sunt jucători care dau peste nenorociri de genul fracturi sau eu știu ce alte accidente, ferească Dumnezeu de cele fatale, pentru că avem o grămadă de exemple în ultima perioadă, dar sunt accidente care pot curma cariera lui și în condițiile astea n-are nimic altceva de făcut decât să se comporte serios și să acumuleze atât cât îi e scris să acumuleze până la urmă. Vorbeam în prima parte a emisiunii despre Dorian Gugu, Sorin Găman. Da, o echipă foarte frumoasă. Miguț. Credeți că acești foști jucători a echipei Pandurii ar trebui promovați puțin mai mult? Adică, mă gândesc la imagine. Cred că cluburile din străinătate se comportă puțin mai diferit față de cum ne comportăm noi românii. Nu dau exemplu neapărat clubul Pandurii aici, pentru că la nivel național sunt o grămadă de cazuri, până la urmă, de jucători care au făcut cinste culorilor și la un moment dat n-au mai fost băgați în seamă absolut deloc. Din câte știu, Dorian Gugu este prins în organigrama clubului, a fost chiar antrenor secund la echipă. Știu că Doru Mihuț este antrenor la Centrul de Copii și Juniori. Scouter. Da. E o întrebare destul de grea și dacă ar fi să răspund după capul meu, cred că aș deranja oarecum, pentru că nici nu sunt genul de om care să mi-ascund gânduri care consider că sunt bine intenționate. Nici clubul Pandurii nu este la nivelul acelor mari cluburi care își respectă stelele, care își respectă emblemele, vorbind evident de jucătorii care au activat la respectivele cluburi. Așa cum nici foștii jucători nu se ridică la nivelul marilor galerii de celebrități din fotbalul european. Dar o atenție ceva mai mare, sigur, merită fiecare dintre ei cu o singură condiție. Clubul îți oferă, tu trebuie să întorci serviciul clubului. Suntem în momentul în care, nu numai în România, peste tot în lume, există acest schimb de servicii. Oricât ai fi de frumos și oricât ai fi fost de bun la un anumit moment pentru club, dacă nu reușești să-ți faci datorie și dacă nu dai dovadă de seriozitate acolo unde clubul ți-a întins o mână sau ți-a dat o fișă a postului, este clar că nu vei putea fi dus la bun sfârșit spre perioada de pensionare, pentru că eu am spus-o de fiecare dată, vrem performanță, nu vrem protecție socială. Asta am cerut, am făcut apel până la urmă la fiecare dintre cei care au activat odinioară la Pandurii Târgu Jiu, iar acum sunt în postura de a da o mână de ajutor clubului din altă poziție. Să încerce să sprijine activitatea sportivă de la club în așa fel încât și clubul să poată să îi remunereze și să le recunoască meritele, nu numai pentru ce au fost ei ca fotbaliști, ci și ca antrenori la copii și juniori, scouteri, nu știu, în funcțiile administrative și așa mai departe. Pentru că ăsta este fotbalul în acest moment. Dincolo de activitatea sportivă, dincolo de impactul cu comunitatea, fotbalul reprezintă sub o formă sau alta, mai puțin aici, pentru că acționarii nu sunt persoane private, acest fenomen, fotbalul, este totuși
într-un fel sau altul, repet, o afacere, un fel de afacere. Nu poți nimeni să nu reziști, bani într-un sac fără sigur, fund. Nu poți să reziști dacă nu ai performanță pe de o parte, performanță care generează jucători care pot fi transferați și ceea ce se transformă automat în bani care să ți se întoarcă, bani pe care să-i refolosești, să-i reinvestești, tocmai pentru a reuși să te păstrezi pe prima scenă a fotbalului românesc. Eu mi-aș dori ca mulți din cei care au activat sub culorile clubului să vină și să ajute clubul. Dar în aceeași măsură îmi doresc ca cei care, mai ales vorbind de centru de copii și juniori, îmi doresc ca acei instructori, antrenori, profesori, cum vrei să-i numim, mă rog, în funcție de calificarea fiecăruia, în momentul în care îi învață pe copii să joace fotbal, să lovească mingea, să facă un dribling, să dea o pasă, să învețe și alte aspecte ale educației, să învețe să se comporte în societate, să învețe cum să comunice cu coechipierul, să învețe cum să reacționeze în fața adversarului și să încerce să schimbe mentalitățile, din păcate, nu foarte constructive ale fotbalistului român, pentru că dacă stăm și ne uităm la meciuri de fotbal între echipe românești și echipe străine, mai ales din zona occidentală, vedem cum fotbalistul român încearcă în continuare la mica ciupeală să înșele vigilența arbitrului, în timp ce un jucător crescut la o academie de fotbal cu tradiție în Occident încearcă și de-a bușilea, iertați-mi exprimarea, să ajungă spre finalizare, să reușească să înscrie. Asta e diferența de mentalitate, dar probabil cu trecerea generațiilor și asta se va schimba și vom ajunge și noi să vedem că fotbalistul român educat în România, crescut la academiile sau la școlile de fotbal din România, el, fotbalistul român, va fi un etalon pentru alte state, pentru alți fotbaliști din altă lume. Avem un exemplu bun pe Gică Hagi, care face o treabă extraordinară din punctul sigur, de vedere sigur, la, sigur, la Constanța. Da. Am ajuns la finalul emisiunii, din păcate a trecut foarte repede timpul. Îți mulțumesc mult pentru că ai acceptat invitația mea și cu altă ocazie vom discuta poate mai mult și despre basket și despre handbal, pentru că astăzi nu prea mare am drag, avut. Cu mare drag, mi-a făcut mare plăcere și îți mulțumesc și eu pentru această idee năstrușnică de a discuta despre fotbal. Năstrușnică în sensul că de mult eu unul n-am mai discutat despre sportul gorjean și îmi face o reală plăcere. Vă mulțumesc mult de tot. Doamnelor și domnilor, emisiunea din această seară a ajuns la final. Vă mulțumesc pentru atenție. Până data viitoare, s-auzim mai de bine.